București este lucru un proiect similar. Din păcate, însă de la multe ONG-uri. Adriana Sărubițu, mulțumesc. Țărănești au încercat să facă pace astăzi, dar nu au reușit decât să se certe timp de 3 ore. Victor Ciorba a convocat o ședință la București, doar ca și fie formațiunii rămâne subiect de dispută. Aurelian Pălărescu, lider al FUN, lider în una dintre cele 3 tabere țărănești, a părăsit întâlnirea. Gata, Muceala! 2, 3... între două poziții, dar acum stau cu antena fixă. Na, asta e interferență. Hehehe 30 de decibeli indică și puș, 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 puș. Почти всички големи държави от еврозоната са харчили повече, отколкото заделили. И за това е важно да сложим спирачки на държавните дългове.